Aveți dureri insuportabile de articulații? Durerile musculare vă chinuiesc zi de zi? Fiecare dimineață este un chin? Schimbările de vreme vă afectează de fiecare dată? Am un mic magazin pe care de ani de zile îl deschid în jurul orei 7 dimineața. Casa mea a fost casă, curtea mea a fost curte, dădeam la animale. Eu singură tăiam lemne. Sunt economist și timp de 31 de ani am fost la IASEC Corabia. Toată viața mea am lucrat din fermă în fermă. Sunt inginer constructor și am lucrat o viață întreagă pe șantier. Fie iarnă, fie vară, trebuia să fim la datorie. Cânt și joc cu publicul meu de peste 37 de ani. Am multe spectacole în aer liber și mai ales în perioada rece. Am lucrat mulți ani ca șef de secție la mecanizarea agriculturii. Indiferent că era vară, că era iarnă, eu trebuia să fiu prezent la datorie. Pasiunea vieții mele a fost și rămâne vânătoarea. În tinerețe mă complimentau totdeauna colegii, spunând că sunt mai sprinten decât o căprioară și mai ager decât un misteț. Într-o dimineață m-am aplicat să iau ceva de pe raftul de jos. Am rămas înțepenit pur și simplu. Clientul a crezut că glumesc. După 50 de ani au început să mă doară genunchii, coatele, toate încheieturile. Am avut mari probleme cu articulație, dar în special cu piciorul drept. Într-o dimineață, nu a fost chip să mă urc pe o schelă să supraveghez o lucrare. Mi-aduc aminte că de 1 decembrie am cântat afară, în aer liber, mai mult de o oră. Simțeam că nu pot să mă mai mișc. Eu, care altădată cântam și jucam tot spectacolul, acum de-abia puteam să fac 2 pași. Mă dureau genunchii, mă dureau mâinile, mă durea spatele. Atunci când urcam pantele sau coboram, simțeam dureri la început mai mici, după aceea din ce în ce mai mari și nu mai puteam să țin pasul cu colegii mei. Special pentru dumneavoastră am creat un produs uimitor, Tendoflexin, cea mai bună soluție împotriva durerilor de articulații, durerilor de spate, musculare sau reumatice. Băiatul meu mi-a spus: mamă, eu am să-ți aduc un ulei, să te ungi la toate încheieturile cu el. Soția mea mi-a adus un ulei cu care să mă dau la articulații și nu am mai avut probleme. La vârsta mea eu n-am crezut că se mai poate rezolva. Băiatul meu mi-a adus Tendoflexin și de atunci eu pot să ies din casă. O bună prietenă m-a văzut că nu pot să cobor de pe scenă și mi-a spus așa: tai că te ajut eu. Mi-a dat un ulei, mi-am dat la încheieturi și am simțit că pot să mă mișc. Vedeam că mă întreceau. Unul chiar care era mai în vârstă decât mine se deplasa mult mai ușor. Și l-am întrebat: cum reușește să fie atât de sprinten? Și mi-a spus că își dă cu un ulei. Mi-a spus și numele acestuia, Tendoflexin. Tendoflexin, un produs inovator cu rezultate imediate ce acționează instantaneu doar asupra zonei dureroase. Redați-vă mobilitatea, libertatea de mișcare și uitați de diminețile în care erați nevoiți să faceți eforturi susținute pentru a vă deplasa. O singură picătură de ulei concentrat Tendoflexin este suficientă pentru încheietura unei mâini sau pentru articulația genunchiului. Instantaneu veți simți cum un flux de căldură va acționa asupra zonei dureroase, calmând-o și apoi diminuând săcăitoarea durere. Imediat veți simți un flux de căldură și veți ști că deja Tendoflexin acționează asupra zonei dureroase. Fiind un produs natural, va putea fi folosit ori de câte ori simțiți o durere. Tendoflexin luptă eficient împotriva durerilor reumatice, durerilor articulațiilor sau durerilor musculare, acționând și asupra circulației sanguine, îmbunătățind-o. Cea mai bună alegere împotriva durerii, uleiul 100% natural, cu acțiune imediată și rezultate simțitoare. În fiecare dimineață îmi dau cu Tendoflexin la încheieturi, îmi dau la spate și nu am nicio problemă. Mi-am dat cu acest ulei Tendoflexin la toate încheieturile, dimineața și seara. Parcă mi-a luat cu mână. Acum fac treabă mai bine ca în tinerețe. Îmi dau cu Tendoflexin la mâini, la picioare, la spate și pot să mă mișc. Imediat după ce îl pun la încheieturi, simt că pot să mă mișc mult mai ușor. Îmi dau cu Tendoflexin înainte de fiecare spectacol și cânt și joc ca la tinerețe. Îmi dau cu Tendoflexin
dimineața și seara, la fiecare încheietură și pot să-mi fac treaba la 77 de ani fără nicio problemă. Mi-am dat cu acest ulei și în momentul în care îl aplicam simțeam ca o căldură și articulațiile își dădeau drumul, mă puteam mișca foarte ușor. Nu ezitați! Sunați și comandați acum uleiul Tendoflexin cu concentrație optimă de substanță activă și consistență densă pentru dureri reumatice, musculare sau dureri ale articulațiilor. Sunați și comandați acum la numere de telefon afișate pe ecran, iar noi vă vom livra produsul gratuit în cel mai scurt timp posibil, astfel încât dumneavoastră să vă puteți bucura de toate avantajele acestui produs uimitor. Sunați și comandați chiar acum! E mare lucru să te poți mișca liber și să poți să-ți faci munca ta. Acum, când merg la partidele de vânătoare, colegii mă întreabă: ce faci? Cum de te miști așa ușor? Eu le-am spus la toți: dacă vreți să vă mișcați și voi ca mine, folosiți Tendoflexin. Recomand tuturor celor care vor să muncească, fără să mai aibă dureri, uleiul Tendoflexin. E nemaipomenit. Recomand celor de vârsta mea, chiar și mai tineri, care muncesc în aer liber, uleiul Tendoflexin este foarte bun. Recomand tuturor celor de vârsta mea uleiul Tendoflexin. Pe mine m-a ajutat foarte mult. Recomand tuturor celor care muncesc în aer liber, mai ales pe perioada rece, uleiul Tendoflexin. Pe mine m-a ajutat foarte mult. Acum sunt iarăși sprinten ca o căprioară și ager ca un mistreț. Mulțumesc, Tendoflexin! Recomand celor care suferă din cauza articulațiilor, mai ales în perioada rece de iarnă, Tendoflexin. E foarte bun! Sunați și comandați acum uleiul natural Tendoflexin la prețul de 89 de lei. Atenție! Dacă comandați 2 flacoane de Tendoflexin, cel de-al 3-lea flacon îl primiți gratuit. Economisiți astfel 89 de lei. Sunați și comandați acum Tendoflexin și noi vă vom livra produsul gratuit în cel mai scurt timp. Profitați chiar acum! Sunați și comandați!